Într-o lume în care stresul, rutina și lipsa de timp pot eroda conexiunea dintre doi parteneri, găsirea unor soluții simple, dar eficiente, devine esențială. Aromaterapia nu este doar despre mirosuri plăcute, este o adevărată terapie pentru suflet și relație. Bine ai venit, prieten drag, la un nou episod din seria de emisiuni Be With cu Nichi și Cristina, în care ne-am propus să sădim semințe ale cunoașterii. Eu sunt Nichi, gazda acestei emisiuni, și toate informațiile sunt prezentate cu scopul de a împărtăși și susține educația personală. Acestea nu înlocuiesc o consultație medicală și nu sunt destinate să vindece afecțiuni medicale sau de natură psihologică. Dacă în prezent ești sub tratament medical, ești însărcinată, alăptezi sau ai un teren alergic, trebuie să consulți neapărat medicul curant în ceea ce privește stabilirea unui alt stil de viață și utilizarea terapiilor alternative. Dacă ești gata să afli secretul acestei iubiri echilibrate, rămâi până la final de videoclip, pentru că la final ți-am pregătit și o surpriză. Așadar, alături de mine o am, cum bine știți, pe Cristina. Cristina este medic de familie și pasionată de tot ce înseamnă aromaterapie și medicina holistică. Bine ai venit, Cristina, mă bucur să te am alături și să vorbim astăzi despre aromaterapia pentru cuplu. Bună ziua tuturor, bine te-am găsit și eu mă bucur să fiu alături din nou de tine. Cristina, spune-mi, te rog frumos, ne pot ajuta uleiurile esențiale și aromaterapia în relația de cuplu? Sigur că da, ăsta e și motivul pentru care am dorit să abordăm această temă, mai ales că suntem și în apropierea binecunoscutei sărbători de Dragobete, Sfântul Valentin tocmai a trecut. Da, ne poate ajuta aromaterapia și încă mult în cuplu, folosind niște uleiuri de calitate foarte bună și folosindu-le adecvat atunci când urmărim un anumit scop. Bun. Ce poți să ne spui despre o relație de cuplu care să o armonizăm, dacă vrei, când ceva nu merge bine, prin aceste uleiuri esențiale? În primul rând vreau să le spun celor care vizionează această emisiune că de data asta avem un nou format. Am optat pentru o prezentare în PowerPoint pentru că este foarte multă informație și pentru că am dorit să și arăt cum arată sticluțele despre care noi vorbim. Așa că numai un picuț de răbdare să pot să pornesc prezentarea, să putem să mergem mai departe. Ok. Despre ce vom vorbi astăzi? Aromaterapia așa are loc în viața noastră în mai multe capitole. Putem să o folosim pentru aromatizarea dormitorului sau a casei întregi. Putem să o folosim pentru masaj, putem să o folosim în cazurile în care suntem copleșiți și epuizați după o zi întreagă de muncă sau pur și simplu avem o altă problemă emoțională și mai ales putem să o folosim și atunci când ceva nu merge bine în cuplu, nu întotdeauna lucrurile stau roz. Și atunci aromaterapia ne poate ajuta și în această privință. Deci cam asta ar fi cuprinsul la ceea ce vom dezvălui astăzi. Cum ne ajută aromaterapia? Păi să pornim în primul rând prin a parfuma atmosfera unde suntem. Poate fi folosită ca și difuzare în atmosferă, în spațiul respectiv. Aici, după cum vedeți, v-am și adăugat două rețete simple, a câte două picături din fiecare tip de ulei. Le puteți folosi pe astea sau după propria preferință, care pot fi puse în difuzor și creează un mediu romantic și o atmosferă plăcută în dormitor. De asemenea, alte modalități de a folosi uleiurile sunt și atunci când spălăm lenjeria de pat sau lenjeria de corp, de ce nu? Sau putem se adaugă în mașina de spălat în căsuța de la balsam. Sau putem să folosim, de exemplu, o dischetă parfumată și să o punem pur și simplu într-un săculeț de pânză în sertarele de la mobila unde ne păstrăm hainele, de ce nu? Și vor avea o aromă parfumată și gata, pregătit întotdeauna pentru o atmosferă romantică. Aici vreau să vă prezint câteva difuzoare pe care firma Bioid le comercializează. Sunt în diferite forme și în diferite designuri pentru toată lumea, diferite culori, diferite moduri de a funcționa, de ce nu? Am făcut o selecție
din cele care mie îmi plac foarte mult. Cel din partea stângă, de exemplu, este cel cu bucățele de sare, efectiv sare, care creează o atmosferă foarte frumoasă în dormitor când lumina este stinsă. E suficient un difuzor de genul ăsta să facă o atmosferă foarte plăcută. Sunt difuzoare care pot fi folosite și cu uleiuri diluate în apă sau pur și simplu ca atare. Au rol de a parfuma încăperea, dar și de umidificator la persoanele care au o locuință unde aerul este mai uscat. Un design foarte plăcut și sunt foarte ușor de utilizat. Super. Bun. Spune-mi, te rog frumos, cum mai putem folosi aromaterapia pe lângă difuzarea acestor arome în dormitor sau în aer? Păi ce poate fi mai plăcut decât să folosești un ulei pe piele, să miroși frumos și mai ales să mai simți și atingerea partenerului de viață, nu? Asta mi se pare cea mai faină metodă până la urmă. Bun, văd că ai pregătit despre uleiuri afrodisiace. Ce sunt uleiurile afrodisiace? Uleiurile afrodisiace sunt acele uleiuri care au proprietatea de a stimula simțurile, de a ne îndemna spre o atmosferă de intimitate, de a crește dorința sexuală, de ce nu, și ne stimulează spre iubire până la urmă, că de asta avem nevoie toți. Am ales să discutăm despre uleiurile afrodisiace în cuplu pentru că mi se pare un capitol foarte important. E important de asemenea să avem niște uleiuri care să placă celor doi parteneri, adică să nu strică momentele de intimitate că, vai, nu-mi place mirosul ăla. Deci asta e o chestie care cumva ar trebui pregătită dinainte când vrei să faci o seară romantică, să știi ce îi place partenerului. Și aici am enumerat câteva uleiuri, ele nu sunt toate, de-aia am și pus puncte la ilang-ilang. Sunt mai mult sau mai puțin cunoscute. Aș vrea să vorbesc doar despre două, trei dintre ele, care unele dintre ele nici măcar nu sunt trecute aici pe listă. De exemplu, benzoina este un ulei care liniștește mintea, care aduce armonie și pace interioară, care înlătură gândurile negative. Deci exact de ceea ce avem nevoie atunci când ajungem acasă și suntem într-un mediu intim, să fim prezenți cu totul acolo în relație. Iasomia este foarte cunoscută, e prezentă în foarte multe uleiuri, în foarte multe parfumuri, mai ales pentru doamne, cu un miros foarte plăcut. Cedru de atlas, pe care nu l-am trecut aici, este un ulei cu o puternică aromă masculină. Este pentru el să-l facă să se simtă puternic, dar în același timp tandru și încrezător. Relaxează trupul și mintea și dă frâu liber simțurilor. De asemenea, nerolii și paciolii sunt foarte bine cunoscute. Piperul, deși este piper, cum îi spune numele, are un rol foarte important, și piperul betel și piperul negru sunt afrodisiace amândouă. Cardamomul, de asemenea, care este cunoscut în Asia, mai ales ca și condiment și foarte folosit, are rol de asemenea de afrodisiac. Portocala parfumează foarte frumos, cu o notă exotică, atmosfera dintre cei doi și îndeamnă la îndrăzneală și la cunoașterea partenerului. Și nu în ultimul rând, uleiul iubirii, uleiul de trandafir, care este un ulei foarte prețios, dintr-o cantitate foarte mare de petale se obține o cantitate mică de ulei, deci e cu atât mai mult de prețuit când avem așa ceva în mână. Este un puternic afrodisiac care aprinde dorința între parteneri și e folosit de foarte mult timp în istoria uleiurilor esențiale. Aici v-am exemplificat două rețete de amestecuri pe care le puteți face pentru masaj, cu diferite arome care vă plac. Exact așa cum am spus și adineauri, numai că este foarte important de precizat că, indiferent ce arome ați alege, trebuiesc diluate în ulei vegetal, fie că este ulei fracționat de cocos, fie că este de migdale, de caise, pur și simplu uleiul de măsline, nu contează, dar trebuie diluate pentru că unele dintre ele sunt foarte puternice și pot să producă iritații la nivelul pielii și nu ne dorim așa ceva. Deci e foarte important, țineți minte, diluția uleiurilor. O altă
alte trei tipuri de rețete am pus aici, iar la fel cu câte 4 picături, care pot fi ușor preparate din nou, vă aduc aminte de diluție, și de câteva reguli pe care ar fi bine, recomandări pe care ar trebui să le urmăm atunci când facem un masaj. Bineînțeles, e foarte important să nu zgâriem partenerul, deci atenție la unghii. Este important ca încăperea în care facem masajul să fie o încăpere caldă, cu atmosferă plăcută, uleiul de asemenea să fie ușor călduț, nu foarte rece să se zgribulească partenerul, și palmele calde. Uleiul este indicat să fie aplicat în palme, nu direct pe pielea partenerului, pentru că este mult mai plăcută senzația decât să simți picurături pe tine decât să aplici cu palma, și este foarte important ca în timpul masajului să nu se mai întrerupă contactul între mâna partenerului care masează și cel care este masat. Deci avem grijă să avem tot ce ne trebuie pe lângă noi, să nu trebuiască să ne întindem după sticluța de ulei, după nu știu mai ce altceva, pentru că e foarte importantă această continuitate. Totul să curgă pur și simplu de la sine. Nu este nevoie să fi luat înainte lecții de masaj, nu trebuie să fim experți în așa ceva. Pur și simplu, iubind persoana care este lângă tine, îți urmezi intuiția. Mai câteva puncturi care ar putea fi urmate în masajul celor doi parteneri. Pentru ea, masajul ar trebui să înceapă din zona lombară, urcând ușor înspre gât și ceafă, și făcut un masaj ușor la nivelul cefei până când simți că mușchii se relaxează. Femeile sunt foarte încordate în zona cefei. În momentul în care această zonă se relaxează, vă puteți da drumul la imaginație, faceți ce vreți mai departe. Pentru el, se pune accentul pe zona abdominală în principal, adică între ombilic sau buricul, cum îl cunoaștem toți, și zona pubiană. Se începe de acolo, se masează ușor, și apoi se poate merge și la zona lombară și partea de șezut. Mai departe, din nou, intervine imaginația, fiecare cum se pricepe mai bine. Ce este foarte important, să avem foarte multă răbdare și mai ales tandrețe într-un masaj în cuplu. Aici v-am adăugat niște poze cu uleiurile pe care le comercializează firma Biwit și o să vă povestesc câteva cuvinte despre fiecare în parte. Sunt niște uleiuri care chiar au proprietăți afrodisiace, care ajută foarte mult și sunt făcute cumva, și numele lor este cumva sugestiv, și sunt făcute chiar cu scopul de a avea această putere de a unifica efectiv cuplu, ci nu numai. Vreau să vă povestesc despre primul ulei din partea stângă, So Happy Together. De asta am spus că nu numai, pentru că nu e neapărat nevoie să fii în cuplu, poți să fii în familie, poți să fii la o altă întâlnire, nu este neapărat afrodisiac, să zicem așa. Este un ulei pe care eu l-am folosit de curând, într-un difuzor pe care am putut să-l iau cu mine peste tot, și deși soțul meu nu este foarte amator de uleiuri esențiale, chiar e împotriva lor, nu-i place nimic uleios pe piele, l-am pus în difuzor în mașină și am plecat de acasă la un drum mai lung împreună cu copiii. N-am plecat într-o atmosferă prea bună, eram destul de obosiți și am dat drumul la difuzor. Bineînțeles că nu i-a plăcut să-l audă un pic bâzâind și să simtă mirosul. Oprește-l, te rog, că mă deranjează. L-am oprit, iar i-am mai dat drumul de-a lungul drumului. După vreo 3-4 ore după ce am ajuns unde am avut de mers și ne-am întors, pe drum ne-a aprins după masă, era un apus frumos de soare, așa o atmosferă frumoasă a fost în mașină, i-am dat drumul, bineînțeles, să meargă mai departe, și așa o atmosferă frumoasă a fost în mașină și ne-am bucurat toți că până la urmă a fost o escapadă frumoasă de câteva ore. Și am ținut să-i atrag atenția, vezi că uleiul nostru face minuni, că ai zis că așa și pe dincolo, și uite cât de fain a fost până la urmă. Și a recunoscut că într-adevăr a avut și uleiul un aport în toată atmosfera. De atunci îl folosesc frecvent în casă, mai ales când suntem toți obosiți și când nu suntem în apele noastre, imediat se simte, când dai drumul la un miros, imediat se simte că e altceva. Și la noi difuzoarele cam merg tot timpul, mai ales în perioada asta mai rece. Un alt ulei de care vreau să vă vorbesc este un ulei destinat special domnilor. Se numește Superman sau Superman, într-un singur cuvânt, cum vreți să ziceți. Este un ulei care se adresează problemelor de disfuncție sexuală. Este un ulei care are o combinație de portocală roșie
gurjun balsam, pe care o să-l întâlniți în multe alte uleiuri cu proprietăți afrodisiace, paciuli, benzoină, ilang-ilang, lemn de santal. Toate acestea au rolul de a ajuta să rezolve cumva sau să rezolve, da, problemele de erecție în principiu, pentru că acționând la nivelul simțului olfactiv, care este cel mai important simț al nostru, fie că mirosim uleiul respectiv, fie că adică la nivelul nasului mă refer, fie că îl difuzăm în cameră sau îl folosim în masaj, el acționează imediat la nivelul creierului. Și creierul este cel mai important organ până la urmă. Cum poate fi folosit uleiul Superman? Poate fi pus câteva picături în palmă și pur și simplu inhalat. Poate fi pus în difuzor și să meargă toată noaptea sau cât are capacitatea difuzorul să meargă cât îl setăm noi. Poate fi folosit, bineînțeles, în masaj și pe punctele de acupunctură de la nivelul degetului mic în talpă și până la nivelul călcâiului sau pe partea internă a piciorului deasupra gleznei. Tot pentru domni este și uleiul Men Number One, care are și un echivalent pentru doamne, cum îl vedeți în partea dreaptă, Woman Number One. Ele pot fi folosite și ca afrodisiace și pur și simplu ca și parfumuri. Au o aromă foarte plăcută care ne face să fim mai atrăgători pentru partenerii noștri. Un alt parfum deosebit și cu rol de afrodisiac este și Wild Woman, adică femeia rebelă, care susține libidoul feminin și care de asemenea poate fi folosit ca parfum, ca afrodisiac, ca ulei pur și simplu de aromaterapie. Un ulei foarte important de asemenea este partnership. Așa cum îi spune numele, poate fi folosit și ca ulei în cuplu, dar și la întâlniri de afaceri sau într-un mediu în care e nevoie să se creeze o atmosferă de comunicare mai ușoară. În ceea ce privește folosirea în cadrul cuplului, ajută la având fiind și un amestec afrodisiac, induce o stare de siguranță, de acceptare, de încredere în cuplu. Poate fi folosit de asemenea la masaj, la baie, în inhalare, fiecare după cum preferă. Uleiul Love este un ulei care deschide chakra inimii, care ne susține respectul față de propria persoană și față de persoanele din jur. Creează un sentiment de iubire și de căldură a cuplului. Un alt ulei, după cum îi spune și numele, Eros, bineînțeles că este un ulei afrodisiac și încă unul puternic care induce o stare de relaxare, de euforie, susține comunicarea intimă și aduce plăcerea din a primi și a dărui din partea partenerului. Despre ce vreau să vorbesc, un ulei foarte deosebit este uleiul Intim Love, pe care îl vedeți în mijlocul ecranului. Se prezintă sub două forme, la flacon, așa cum îl vedeți, de 480 de ml, cu pompiță și sub formă de flacon gen rolon. Este un ulei deosebit și este pentru doamne de data asta, pentru că este un ser afrodisiac care ridică feminitatea la un alt nivel. Este o combinație sinergică între uleiul de cireșe, de floarea soarelui, uleiul de ciulin și multe alte uleiuri vegetale, care au rolul de a catifela și de a hidrata pielea, iar biuitul ne îndeamnă, ne stârnește, să zic așa, la un masaj care începe de pe partea internă a coapselor, șolduri, abdomen, bust, și poate fi folosit de asemenea și ca parfum. Este indicat să fie folosit după ce s-a aplicat anterior o apă esențială biuit și o să vă explic imediat despre ce este vorba. Aplicăm apa esențială în așa fel încât pielea să fie ușor umedă și apoi aplicăm serul afrodisiac. Dacă veți avea curiozitatea să aflați mai multe despre acest ser, puteți să intrați pe site-ul firmei Biuit și acolo veți vedea recenziile doamnelor care l-au folosit deja și cât de încântate sunt. Recenziile sunt din mai multe țări de unde această firmă și comercializează produsele și deci veți vedea în diferite limbi
trecute aceste recenzii, cu posibilitatea, bineînțeles, de traducere automat din site și veți vedea cât de încântate au fost doamnele care l-au folosit. Acum, ce pot să vă spun decât să le folosiți cu încredere, să aveți curiozitate să intrați pe site-ul lor și să vedeți despre ce este vorba. Rezultatele o să le vedeți pe propria piele. Așa, mulțumesc frumos, Cristina. Știm că această companie Bewit oferă și o gamă foarte variată de bijuterii, iar nouă femeilor ne plac bijuteriile. Ce știi tu să ne spui despre aceste bijuterii, pentru că sunt într-adevăr deosebite? Sunt deosebite, mie îmi plac foarte mult. O să vă povestesc un pic și despre bijuterii. Sunt niște produse care pot fi foarte frumos făcute cadou cu orice ocazie, nu neapărat de dragobete sau în alte momente. Pur și simplu, când te gândești la partenera ta sau la o persoană dragă, poți foarte ușor să le faci cadou. De ce sunt deosebite? Pentru că, așa cum vedeți aici în imagine, și o să vă arăt și eu ce am eu în casă. Aceste bijuterii au o formă foarte drăguță și se pot deschide. Nu știu dacă se vede, să le arăt așa mai de aproape. Vedem dacă reușesc cumva, așa. Așa. Ce am eu acum este un medalion pe care l-am luat pentru fetița mea cu floarea vieții. Vă arăt imediat și cum se deschide. Și în interior au niște bucățele de fetru colorate, așa cum le vedeți și în imagine, inimioare sau cerculețe, depinde ce anume aveți. Așa se vede fetru verde la mine, tocmai mi-a picat de aici. Deci fetru verde. Această bucățică se parfumează cu uleiul pe care îl dorești și se poartă la gât sau sub formă de inel sau sub formă de brățară. Uleiul respectiv funcționează foarte bine pentru că fiind în apropierea corpului, te ajută foarte mult. Pentru fetița mea am luat-o pentru că folosim uleiurile pentru memorie, pentru învățat, pentru focusare. Ea fiind în clasa 8, acum are de dat examenul de evaluare națională și l-am luat ca să poată să-l poarte la gât. De asemenea, o secundă. Mai există o gamă de produse care mie mi sunt foarte dragi. Sunt făcute dintr-o rocă numită șungit. Este o rocă extrasă dintr-un meteorit care a căzut într-o regiune din Rusia numită Karelia și din care s-au făcut și bijuterii și multe alte, și la multe alte lucruri pot fi folosite, dar acum ne interesează capitolul bijuterii. Vedeți că au diferite forme, diferite mărimi pentru toate gusturile. O să vă spun că și bucățica de piatră pe care o port la gât acum, este tot din șungit și de asemenea o să vă arăt brățara pe care o vedeți în centrul imaginii. Este o brățară care se răsucește pur și simplu pe mână. Acum n-am mai pus-o ca să pot să vă prezint, dar mi-e foarte dragă și mi-am dorit-o de foarte mult timp. Următorii pe care i-am pe listă sunt cercelușii pe care îi vedeți în imagine și îmi plac foarte mult și au și rol terapeutic. Din câte m-am informat eu, ăsta este și motivul pentru care mi-am cumpărat medalionul de la gât, funcționează la nivelul ceacrei gâtului. Deci în afecțiunile tiroidei ajută la tratament. Excelent. Aici Bun. vreau să vă povestesc despre cadouri pentru domni, ca să nu se supere pe noi că nu-i băgăm în seamă. Ce vedeți în partea stângă a ecranului este acel difuzor pe care v-am spus că l-am avut în mașină. Este un difuzor mic care poate fi purtat oriunde, poate fi încărcat la priză cu un cablu USB sau la mașină se poate încărca. Este un difuzor care poate fi foarte ușor luat după noi, poate fi folosit și în casă, și la birou, și oriunde. Am să vi-l arăt, dar nu știu cum să-l prezint ca să-l vedeți. Deci cam așa arată. Comparativ cu palma mea, vă dați seama cât e de mic, cam jumătate de palmă să zicem, un pic mai mult. Așa. Și ce este fain la el este că doar se ridică pur și simplu capacul. Așa. Și înăuntru are sticluța. Merge cu sticluțe de 5 ml care pur și simplu se deșurubează de aici. Înăuntru există o pompiță pe unde este uleiul. Și ca și caracteristică funcționează cu uleiul nediluat, ceea ce înseamnă un parfum mai puternic în atmosfera acolo unde suntem. Se introduce la loc în suportul lui și îl pornim. Aici, după cum vedeți, are o găurică, este pentru cablu USB și merge așa, cu varianta pe portocaliu sau varianta pe albastru, în funcție de cum alegem să difuzeze. E cam greu cu el pe invers acum să-l pornesc. Cred că e și un pic descărcat al meu.
Uite că am reușit și pe albastru să-l fac. Și deja se vede cum iese uleiul pe aici și foarte ușor parfumează, fiind nediluat, imediat se simte mirosul lui. Deci pe ăsta l-am ținut lângă mine pitulat în mașină și n-a știut soțul meu ce se întâmplă acolo. Uh, un alt uh, un alt difuzor care poate fi folosit în mașină este cel pe care îl vedeți în mijloc, în partea de jos, pe același principiu ca și bijuteriile, cu fetru în interior și este ca un fel de inel care se înfige acolo la spațiul dedicat de la mașină. Iar în partea dreaptă vedeți un difuzor sub formă de sticluță, cum sunt cele obișnuite pe care le găsim și în comerț, în care se pune uleiul, se înșurubează, se întoarce invers ca bucățica de lemn să fie cuprinsă de ulei și se agață la oglindă. Sunt niște difuzoare care pot fi foarte ușor făcute cadou și care până la urmă pot să meargă și pentru doamne și pentru domni. Acum să nu-i lăsăm și pe ei pe din afară. Sunt chiar foarte faine. Mulțumesc frumos, Cristina. Sigur că astea sunt și menite să aducă bunăstare dacă mergi cu mașina, să fii totuși relaxat și să nu ajungi tensionat în casă și așa mai departe. Da, văd că aici ai pus și câteva seturi gata Da. formate de companie, da, și astea au rolul, de fapt, tot de a spori armonia în cuplu Da, nu o să și vorbim acum despre ele pentru da, că sunt produse foarte faine, dar nu o să vorbim despre ele. Am vrut doar să arăt că există mult mai multe produse și astea pot fi descoperite foarte ușor pe site-ul firmei. Dar în vreo măcar să se vadă cum arată, pur și simplu, cât de frumos sunt ambalate. Unele dintre ele vin inclusiv cu gentuțe de păstrare în spate, sunt sub formă de seturi, este chiar și mai avantajos ca și preț să cumperi la set decât separat și ele pot să fie, bineînțeles, un cadou deosebit pentru doamne și domni. După cum vedeți și după nume, Magical Woman, Men in Peace și Dragoste și Intimitate. Ce putem să mai spunem mai mult? exact. Spune-mi, te rog frumos, pentru că se știe că, normal, în fiecare zi ar trebui să fim frumoși, parfumați și să avem o prezență agreabilă lângă partenerul nostru. Cum putem face asta cu aceste produse de la Biwit și cum ne pot ajuta aceste uleiuri esențiale? Ne pot ajuta foarte mult. Tocmai de asta am și ales să vorbesc din cap până în picioare, trebuie să avem întotdeauna o prezență plăcută lângă partener sau nu numai lângă partener, să zicem așa. Există foarte multe uleiuri despre care toți știm. Dacă nu ai altceva la îndemână, poți să mesteci pur și simplu câteva bucățele de cuișoare sau bucățică de scoțișoară sau o gumă de mentă. Toți știm lucrurile astea. Deci toate aceste lucruri pe care deja le folosim conțin uleiuri esențiale într-o cantitate mai mare sau mai mică până la urmă. Am enumerat aici câteva uleiuri, dar aș vrea să vorbesc în mod special despre uleiul Dent de la Biwit, care este o combinație de uleiuri. Ajută la tratarea unei respirații urât-mirositoare, la tratarea aftelor, a afecțiunilor gingivale. Conține ulei de cocos și nu ulei de cocos, se diluează în ulei de cocos, am vrut să zic, câteva picături de ulei dent în ulei de cocos și se poate face clătirea gurii cu acest amestec sau pur și simplu se poate face o apă de gură cu uleiul dent și se pot pune și câteva periuțe de ulei pe periuță, de exemplu, sau în pasta de dinți. De ce spun în pasta de dinți? Pentru că la Biuit există niște paste de dinți care sunt ambalate în borcănașe de sticlă și se poate adăuga acolo și uleiul pentru aromă mai mare sau pentru tratament pur și simplu la nivelul dinților și gingiilor. Este un ulei care are mai multe uleiuri încorporate într-un dozaj corespunzător și tocmai de aia spun că este mai avantajos să folosim uleiul dent cu mai multe proprietăți decât fiecare ulei separat în parte. Conține cuișoare, lămâie, mentă, cimbru și oregano, care știm că au și proprietăți antibiotice, deci în cazul în care există o afecțiune inflamatorie sau puroi la nivelul dinților, are de asemenea lavandă, mușețel, palo santo, mirna pe care o vedeți și aici. Deci este un ulei destul de complex și care poate fi folosit cu încredere. Mai departe v-am pus chiar și o rețetă de pastă de dinți sau de apă de gură
care poate fi alcătuită și cu acest ulei dent în compoziția ei. Nu este greu de făcut, se poate obține relativ ușor și cu bicarbonat de sodiu, care știm toți că are rolul de albire a dinților, curcuma, care de asemenea este antiinflamatoare, și sunt lucruri pe care le putem procura relativ ușor, adică nu necesită foarte mare oboseală să faci o pastă de dinți sau apă de gură de genul ăsta. Bineînțeles că la Biuit avem și alte uleiuri, cum este Bodyguard sau Brez, care sunt foarte bune și pentru apă de gură și în caz de răcel și au mai multe aplicații. Bun. Mergând, da, dacă vrei să spui ceva? Nu. Aștept Mergând să mai, continui. ok, mergând mai departe de la cap în jos, mergem la deodorante. După cum vedeți și aici avem o gamă variată. Există deodorantul Pure, care nu are niciun fel de aromă, deodorantul Fresh, delicat pentru piele delicată, și deodorantul Men. Am unul dintre ele aici, vi-l pot arăta. De asemenea, sunt făcute, așa arată și pasta de dinți în asemenea recipiente. Toate recipientele de la Biuit sunt sub formă de recipiente de sticlă. Se pune foarte mult accent pe calitate, nu se pun uleiurile în plastic. Toate recipientele fiind de sticlă, este cu capac pur și simplu, se desface, este sub formă de cremă și există niște lingurițe din lemn cu care poate fi luat din tubul de deodorant și aplicat pe piele. Așa arată gama de deodorante. Acum fiecare ce aromă îi place. Domnii, bineînțeles, vor opta pentru cea pentru bărbați. Și un lucru deosebit pe care îl găsim la Biuit este gama de uleiuri parfumate făcute în funcție de zodii. Avem 12 uleiuri pentru zodii pentru doamne și 12 pentru domni. După cum vedeți, cele de sus scrie pe woman, cele de jos men. Sunt niște parfumuri sub formă de rolon. O să vă arăt unul pe care l-am și eu aici, este chiar pentru zodia mea, așa arată. Sunt cu căpăcele aurii foarte faine și înăuntru o biluță de rolon. Se aplică pe piele pur și simplu, în zonele de puls unde miroase mai bine, și combinațiile sunt extraordinare. Miros atât de frumos, mie îmi place foarte mult cum miroase și sunt deosebite pentru că pe zodii eu nu le-am mai văzut la nicio altă firmă. Poate noi nu știm, majoritatea dintre noi, că fiecărei zodii solare îi corespunde un partener imaginar solar. Adică provocarea noastră este să integrăm cumva valorile zodiei opuse, în așa fel încât să aducem echilibru în viața noastră și treptat să ne putem înțelege mai bine pe noi. Se creează o armonie între minte și inimă și conștientizăm propria noastră persoană și căpătăm o dorință de a manifesta mai multă iubire, mai multă înțelepciune. De exemplu, ca să dau așa niște exemple, pentru fecioară trebuie să integreze caracteristicile peștilor, gemenii caracteristicile săgetătorului, balanța caracteristicile berbecului, ceea ce nu am mai întâlnit în altă parte să văd asemenea lucruri. Dacă vom compara cele două zodii opuse cum ar veni, o să vedem că, într-adevăr, avem de învățat de la zodia opusă. La noi chiar în familie am observat aceste efecte, cum suntem cuplați unul cu altul, cam ce avem de învățat unul de altul. Copiii ne arată întotdeauna ce trebuie să învățăm și eu sunt corespondentul fiicei mele cea mică, cea mare este culmea corespondentul cu mătușa ei, nu cu vreunul din familie, și într-adevăr ne înțelegem mult mai bine când suntem așa legați unul cu altul, după cum arată și zodiile. Mi se pare foarte frumos ca și mod de prezentare și sunt un cadou foarte frumos de făcut celor dragi. Bun. Cristina, dacă am avut o zi proastă sau dacă ne simțim obosiți, ce putem face ca să ne revenim un pic și să armonizăm acea relație în cuplu, acea relație de cuplu? Tuturor ni se întâmplă într-adevăr să venim obosiți de la muncă sau după o zi lungă și stresantă sau cine știe ce alte lucruri s-au mai întâmplat. Putem să ne regăsim forța și să ne relaxăm cu un pic de voință. Nu trebuie să te lași copleșit și epuizat. De asta am pus și termenul aici titlul de forțe noi în doi.
Și plus 1 nu a referit în niciun caz la vecina de alături sau la vreo tailandeză de prin alte părți. Plus 1 m-am referit la partenerul nostru de nădejde, bineînțeles, Biuit. De ce spun asta? Pentru că fie că suntem o mamă care este săraca terminată după statul acasă cu copiii, fie că suntem un domn care venim de la servici, fie că ni s-a întâmplat ceva, întotdeauna lucrurile astea pot fi rezolvate dacă avem un picuț de răbdare și dacă comunicăm bine în cuplu. Aici am trecut câteva uleiuri care pot fi folosite în caz de epuizare, în caz de nevoia de a ne calma, de a ne relaxa și niște suplimente alimentare despre care să vă povestesc imediat. N-am să iau toate uleiurile la rând pentru că sunt multe și încă nu le-am trecut pe toate aici. O să povestesc despre câteva, două care mi s-au părut mie așa mai, care mi-au atras atenția mai mult, despre Get Up și despre I Am Happy. Get Up, așa cum îi spune și numele, ridică-te, e ca un impuls să nu ne lăsăm pradă disperării și epuizării. Poate fi folosit când ești apatic, când ești pesimist, când ești deznădăjduit sau deprimat. Ne oferă o stare de tărie psihică, de încredere, de siguranță și ne oferă energie și fizică și intelectuală și ne provoacă să luăm totuși inițiativa, să facem ceva. Iar uleiul I'm Happy restabilește armonia, toleranța, bunătatea. Ce m-a mirat foarte tare este că, adică m-a surprins plăcut, nu că m-a mirat, este un ulei care este eficient în cazul unor sentimente de mânie adânc ascunse în interiorul nostru de care nu ne dăm seama, care la un moment dat se pot transforma în ură sau sentimente care duc la mâncatul compulsiv. Ești supărat, ești nervos și te duci să te refugiezi în mâncare. Acest ulei ne creează o stare de relaxare în așa fel încât începem să ne dăm seama că nu se merită să ne facem nouă rău, păstrând acea mânie sau mâncând pur și simplu compulsiv. Și de asemenea este foarte util în situațiile în care am fost insultați, am fost criticați, suntem furioși, am fost decepționați de ceva anume. Dacă știm să folosim uleiurile și ne aducem aminte de ele că, uite, nu mă simt bine și ar trebui să fac ceva pentru asta, uleiurile esențiale ne pot fi de ajutor întotdeauna. Despre suplimentele alimentare ce vreau să vă spun, ce vedeți aici, este așa numită gamă de protein, cu mai multe variante, Power, Vision, I'm Happy. Asta o să facă subiectul unei alte discuții mai ample într-o emisiune viitoare, dar am vrut doar să aduc aminte de ele pentru că, de exemplu, Protein Power are rolul tocmai de a ne pune pe picioare. Ce este deosebit, o să vă arăt imediat cum arată. Noi le spunem ciocolată la borcan. De ce spun asta? Pentru că, după cum vedeți aici, în partea din stânga sunt babele de cacao bio-ro și în partea din dreapta sunt borcănașele unde va fi ambalată această ciocolată la borcan. Conține complex omega, complex gema, adică extrase din muguri de plante unde este toată vitalitatea plantei, uleiuri esențiale certificate terapeutic și esențe light și gold de aur de 24 de carate. Am aici chiar un tub de Protein Power. Așa arată ca tub, are 100 de mililitri, vine sigilat, după cum vedeți, și în interior are o consistență de cremă, vă arăt imediat, să iau unul care e desfăcut, și o linguriță dacă aș găsi o oare pe aici. Da. Ce vreau să vă arăt la lingurițe. Nu folosim lingurițe mari, obișnuite de cafea, ci lingurițe așa, micuțe, de espresso, care sunt făcute special să poată încăpea pe gura borcanului. Se introduce în interiorul borcănașului și este sub formă de cremă. Nu știu dacă se vede dacă se vede foarte bine. Se iau 3 lingurițe din această ciocolată pe zi. Un flacon de genul ăsta ajunge cam aproape o lună de zile. Și are efectul de a ne remonta în stările de oboseală. Ăsta e motivul pentru care am vrut să-l prezint acum. Și le veți cunoaște pe toate în timp la următoarea emisiune când ne va veni rândul. Așa.
Bun. Aici o să vă arăt imediat pe un slide anterior, o să vă arăt imediat cum arată și celelalte borcănașe. Deci sunt cu diferite denumiri, cu diferite utilizări, bineînțeles. Da. Cristina, ce facem dacă avem probleme în cuplu și ceva nu merge bine? Ce putem face? Avem remedii și în cazul ăsta, bineînțeles. În primul rând trebuie să nu intrăm în panică. Acum, depinde și ce fel de probleme avem. Nu întotdeauna lucrurile stau roz. Există mai multe situații, așa numite disfuncții sexuale, despre asta am optat să vorbim, care pot să fie sub formă de dependență de sex, fie sub forma lipsei libidoului. Când ne referim la dependența de sex, de cele mai multe ori, orice dependență, de fapt, ascunde o problemă mai adâncă. Fie vorba despre singurătate și nedorind să fii singur, te refugiezi în sex, în relații ocazionale, fie stres, fie o stare de anxietate, fie ceva care ne macină și pe care nu vrem, ne este frică să-l rezolvăm până la urmă și atunci ne refugiem în diverse adicții, că e fumat, că e alcool, că e sex, că e orice ar fi. În privința dependenței de sex, în general se întâmplă bărbaților, pentru că ei își permit din punct de vedere social, să zic așa, să umble prin mai multe părți decât femeile. Asta este realitatea, nu avem ce să facem. Aici aș vrea să vorbesc despre unul dintre uleiuri, le aveți aici enumerate. Aș vrea să vorbesc despre uleiul Stop Ad. Așa cum îi spune numele, vine de la Stop Addiction din engleză. Un ulei care ne ajută să renunțăm la dependențe, indiferent care ar fi ele. Este benefic pentru reducerea emoțiilor negative și ajută la curățarea organismului. Susține autocontrolul, poate fi folosit intern, se pun una-două picături într-o capsulă și se poate înghiți, dar bineînțeles, condiția de bază este să dorești să scapi de problema pe care o ai și să fii constant în administrarea capsulelor. Un lucru foarte important ar fi de spus că atunci când dorim să folosim orice fel de ulei, este foarte importantă o ancoră olfactivă. Ce am scris aici, viața mea este împlinită. Adică o formulare pe care noi putem să o folosim de fiecare dată când folosim uleiul respectiv, care să întărească acțiunea uleiului, care acționeze și la nivelul psihicului nostru și prin repetare, psihicul va înțelege că de fapt acea problemă pe care o avem trebuie rezolvată. Viața mea e împlinită. Dacă este împlinită, nu mai trebuie să mai plec în alte părți. Da? Deci asta o să o vedeți la mai multe uleiuri la care am dat exemplu de ancoră olfactivă. Acum, în ce privește lipsa dorinței sexuale, poate să aibă mai multe cauze, atât la bărbat cât și la femeie. La bărbat poate să fie anxietatea, care este un lucru foarte important. Organismul nostru nu funcționează la comandă, apăsăm pe buton și toate lucrurile sunt perfect. Nu. Poate să fie vorba de o secreție scăzută de hormoni androgeni, poate să fie vorba de depresie, un stil de viață necorespunzător, cu nopți pierdute, cu alimentație necorespunzătoare, cu un amalgam de factori negativi care până la urmă se ducă și la scăderea libidoului. După cum vedeți aici, am enumerat de asemenea uleiuri monospecie și uleiuri combinate. Deja v-am vorbit despre Eros, despre Superman. Am pus și aici de asemenea o ancoră olfactivă. Pot să mă bucur de corpul meu. Sunt fericit să fiu bărbat. Da? Este foarte important să putem să ne rezolvăm aceste probleme. La femeie încă e chiar mai complicat un pic pentru că poate fi vorba de o frică de partener, un partener insensibil, violent, poate să fie o frică de tată din copilărie, pot să fie, de exemplu, prejudecăți legate de sex, poate să fie vorba de prezența unor boli, poate să fie problema apropierii menopauzei, când libido oricum scade și când se produc modificări la nivelul organismului femeii și în acele momente ea are nevoie să-i se lase timp să se simtă bine în momentele romantice în doi și să beneficieze de mai multă tandrețe și de mai multă atenție decât în restul perioadei în care este mai tânără și mai activă și lucrurile stau altfel. Și de asemenea și ele pot folosi ancora olfactivă, pot să mă bucur de corpul meu, sunt fericită că sunt femeie.
Da? Aici, de exemplu, uleiul Inner Woman ar putea ajuta mai mult pentru această situație, să descoperi femeia ta din interior. Uh, un alt capitol despre care aș vrea să vorbim este infertilitatea, care pentru unele cupluri chiar este o problemă foarte mare. Dar trebuie să descoperim întotdeauna ce se întâmplă în spatele unei probleme. Atunci când îți dai voie ca lucrurile să se întâmple de la sine, când vrei să concepi un copil, cele mai multe cupluri sunt stresate de faptul că au tot încercat și nu se întâmplă. Se consideră infertilitate în momentul în care în mod regulat au loc raporturi sexuale și totuși nu se produce o sarcină pe perioada de un an. Pot să fie diverse cauze. Nu discutăm de partea anatomică acum sau de chestiile de funcționare, de funcționalitate, de fiziologie. Vorbim de partea de subtil, de partea în care se întâmplă ceva și la nivel mental tu nu poți să te gândești că ai putea avea grijă de un copil. Și atunci apare această opoziție mentală, deși tu spui că vrei să ai un copil, dar subconștientul tău îți spune cu totul altceva. Că este o teamă de a-l crește, că este o teamă de a naște, că este o teamă de a se distruge relația de cuplu. Diverse motive care ne pot trece prin cap, ca și ideea principală este opoziția față de viață. Și aici am enumerat o grămadă de uleiuri care merg ca și monospecie, atât pentru femei cât și pentru bărbați, și de asemenea suplimente alimentare. Din aceeași gamă de proteinuri, cum v-am arătat adineauri ciocolățica la borcan, este și proteinul Wofert, care este o combinație de uleiuri care susține sănătatea aparatului reproducător și poate fi util ca și tratament adjuvant în infertilitate. De asemenea, ancora olfactivă, care poate fi folosită, ce am ales eu aici, fiecare dintre noi poate să-și formuleze propria ancoră după cum simte că are nevoie. Dau voie vieții să curgă prin mine, sunt întotdeauna în locul potrivit, la momentul potrivit pentru mine, mă respect și știu mereu ce este bine pentru mine. Trebuie să luăm în calcul că, valabil și pentru femei și pentru bărbați, că niciodată nu vom fi perfect pregătiți pentru a avea un copil. Când se întâmplă, trebuie să fim bucuroși că s-a întâmplat. Dacă nu se întâmplă, mai avem de lucrat cu noi. A avea un copil nu este musai nevoie să fie făcut chiar de noi. Putem să și găsim alte variante, să putem crește până la urmă un sufletel lângă noi. Dar trebuie să ne dăm voie. Asta este cel mai important. Excelent. Cristina, știi foarte bine că la un moment dat mai există și acea problemă că unul din parteneri începe să sfărăie. Avem vreun remediu în acest sens? Știm noi cine începe să sfărăie mai des, nu? Așa. Avem un remediu și pentru sfărăit și pe asta l-am băgat în calcul. Și sfărăitul reprezintă la nivel de subconștient refuzul de a renunța la anumite vechi obiceiuri. Acum, bineînțeles că pe lângă asta există și cauzele anatomice, diverse probleme, alcoolul, obezitatea, polipii și un lucru foarte important, fumatul înainte de culcare. Avem, bineînțeles, remedii și pentru problema sfărăitului la biuit. De asemenea, mi s-a părut o chestie deosebită. Snore stop, de exemplu, stop sfărăit, sau deep sleep, care poate fi pus în difuzor să lăsăm toată noaptea după ce am rezolvat sfărăitul să dormim liniștiți. Antis, așa cum îi spune numele, este chiar antistres și ne poate ajuta. Stop ads, de care am vorbit deja adineauri, că dacă vorbim acum de fumat sau de alcool sau lucruri de genul ăsta, avem nevoie și de înlăturarea cumva adicției și foarte important uleiul de I don't smoke, adică eu nu fumez. Și aici cu mențiunea că, bineînțeles, să dorești să te lași de fumat și să folosești, bineînțeles, uleiul respectiv cu consecvență. Uleiul Snore Stop este un amestec de asemenea de uleiuri care trebuie folosit împreună cu un ulei purtător, cum am zis, de cocos sau orice alt ulei, și care poate fi aplicat în zona pieptului sau în zona nasului, pe vârful nasului. Și atunci, pe măsură ce noi respirăm, bineînțeles că inhalăm mirosul respectiv și ne ajută la sfărăit. Doar câteva picături sunt necesare de folosit, nu mai mult. Poate fi pus, bineînțeles, și în difuzor, dar mai eficient ar fi la nivelul pielii pentru că este mai aproape de nas. Despre uleiul I don't smoke vreau să vorbesc câteva cuvinte de asemenea și să spun tuturor, că sunt femei sau bărbați,
faptul că fumatul este un factor foarte nociv la nivelul vascularizației. Producând vasoconstricție, bineînțeles că afectează și vasele de sânge de la nivelul zonei genitale. Și așa poate să contribuie ca și factor negativ la apariția problemelor de disfuncții sexuale despre care am vorbit mai devreme. Deci, cine dorește să se lase de fumat, de asemenea poate să folosească ca și ancoră diverse combinații de motivații, ca să zic așa, pe lângă faptul că le exprimăm pur și simplu verbal sau în mintea noastră, trebuie să te și vizualizezi ce beneficii ai obține dacă nu ai mai fuma. În primul rând, sănătatea, în al doilea rând, o viață sexuală mai împlinită, în al treilea rând, banii cheltuiți, mirosul care, orică le ascunde cu orice uleiuri, este un miros specific celor care fumează și unora nu le place, iar Idle Smoker îi poate ajuta să le consolideze voința, să fie mai fermi în dorința de a renunța la fumat. De asemenea, limitează pofta de mâncare, susține detoxifierea organismului, a plămânilor până la urmă și cei care se lasă de fumat. Mult timp mai au de eliminat din plămâni și poate fi folosit împreună cu protein DX, de exemplu, pentru detoxifierea organismului ca să fie un proces mai ușor. Bun. Cristina, îți mulțumesc tare mult pentru toate informațiile de astăzi. Eu cred că am putea vorbi la nesfârșit despre aceste produse și uite că ne pot ajuta în relația noastră de cuplu. Te rog frumos să-mi spui dacă ai un cuvânt în încheierea acestei emisiuni pentru ascultătorii noștri. Să ne imaginăm că totuși lucrurile stau bine, nu vorbim de lucruri rele, dar pentru situațiile în care, de exemplu, luăm în calcul doar că suntem obosiți, să zicem, așa cum e vorba românului că pofta vine mâncând, eu zic că și cheful de sex trebuie ajutat un pic. Nu zic neapărat sex, de relații romantice, să zicem că e mai frumos, așa, trebuie ajutat. Și îl putem ajuta cu un pic de calm, cu un pic de relaxare, cu un pic de uleiul în difuzor, cu un masaj. Nu contează că e masaj erotic sau că e pur și simplu un ulei aplicat după gât să te relaxezi în zona cefei și te simți un pic mai bine. Uleiul care pot să favorizeze comunicarea și important este să ne dorim să ne transformăm o seară obișnuită într-o noapte plină de romantism și de pasiune pentru că se poate. Dacă vrei cu adevărat, se poate. Bun. Mulțumesc frumos, Cristina, încă o dată. Informațiile au fost foarte prețioase. Dacă poți să și oprești share-ul în Zoom. Dacă ai rămas alături de noi până acum, mă bucur foarte mult și dacă ai găsit acest episod valoros, nu uita să-l împărtășești cu prietenii tăi și, de asemenea, nu uita să ne dai un like și o abonare la canal pentru următoarele noastre episoade. Așadar, după cum te-am informat la începutul acestui videoclip, surpriza acum începe. Surpriza noastră pentru tine, pentru că Viwit, așa cum am vorbit și în primul nostru episod, oferă produse curate, pure și uleiurile certificate terapeutic, noi am pregătit o surpriză de dragobete, adică de ziua îndrăgostiților românește. Așa, pe românește o să avem o tombolă. Dacă te vei înscrie pe linkul pe care îl vei găsi în descrierea acestui videoclip, indiferent de comanda pe care tu o vei plasa, să-ți iei un ulei favorit pentru adicție, pentru o stare de bine, indiferent ce vei găsi tu pe site, acolo vei găsi și mai multe informații, vei participa la o tragere la sorți, la o tombolă cu o tragere la sorți, printre care vei putea să câștigi un ulei esențial Love. De asemenea, pentru că noi lucrăm într-o echipă, am încă o parteneră foarte dragă mie, care s-a gândit și este și terapeut și coach, s-a gândit la a promova, dacă vreți, pentru relația de cuplu și pentru armonizarea relației de cuplu, i-a venit ideea să facă un joc pentru cupluri pe care și tu îl poți câștiga la această tombolă. Acest joc este exact ca și cum ai jucat, de exemplu, dacă ai jucat când ai fost mic, Piticot, da? Este un board game cu foarte multe cărți, cu multe întrebări, cu provocări, așadar îți recunoști probabil lipsurile sau ce trebuie îmbunătățit în relația ta de cuplu, să-ți cunoști partenerul mult mai bine
și, de asemenea, să fie un joc distractiv și care să producă și amuzament și așa mai departe. Așadar, acestea fiind spuse, nu uita să dai un like, un share și te așteptăm cu drag la următorul nostru episod. Îți doresc până 24 februarie, când ne întâlnim la Tombola, o zi plină de iubire și o relație armonioasă în cuplu.